O premieră medicală transformă modul în care ne raportăm la serviciile de sănătate. Pentru prima dată în România, centre de imagistică de înaltă performanță au fost integrate în mall-urile din capitală. Nu e doar o decizie logistică, ci o provocare de proiectare. Cum transform un spațiu comercial într-o clinică sigură și prietenoasă, unde designul și confortul pacientului devin la fel de importante ca aparatura de ultimă generație? Conceptul acesta de retail clinic este ceva unic, cel puțin pentru moment în România. Suntem primii care am dezvoltat un astfel de concept. Este un acces facil pentru pacienții noștri la niște servicii medicale destul de complexe, cum ar fi RMN-ul, CT-ul, lucruri pentru care au un acces destul de greu. Aici avem acces la parcare, avem un program de 12 ore pe zi, inclusiv după ora 8 seara se pot face investigații și plus programul de sâmbătă și duminică, care e oarecum o noutate pe piața din România. Această premieră medicală arată că sănătatea poate fi gândită altfel, mai aproape de comunitate, mai accesibilă și mai prietenoasă. O combinație unică între inovație medicală, design arhitectural și confortul pe care îl caută fiecare pacient. Dar o astfel de alegere a spațiilor a însemnat provocări majore pentru arhitecți și medici. Ne-am poziționat în principalele spații comerciale din București, care nu mai sunt de mult doar mall-uri, sunt noile piețe publice, noua agora a comunității. Aici găsim toate tipurile de servicii și după ce am analizat foarte atent, ne-am dat seama că putem oferi pacienților o accesibilitate excelentă. Integrarea echipamentelor grele și respectarea normelor stricte au cerut soluții speciale, de la circuite medicale și camere Faraday până la izolații fonice și structurale adaptate unui mediu atipic. Problema a fost de multe naturi, ne-am analizat pe toate cu multă atenție împreună cu colegii de la instalații, în primul rând referitor la curent, la ceea ce înseamnă puterea trifazică instalată, apoi la tot ce înseamnă măsuri de ISU. Greutatea instalată a echipamentelor ne-a poziționat în zona structurală și în unele cazuri a fost nevoie să facem reinforcementul plăcii de beton pentru a putea să susținem greutatea locală. Dincolo de tehnică, a fost nevoie și de un design capabil să schimbe percepția asupra experienței medicale. Lucrăm cu M-Hospital încă de la debutul lui în România, de acum 7 ani. Știam deja că pentru fiecare dintre specialitățile pe care le oferă avem o paletă cromatică foarte clară pe care o vom folosi și ne-am dorit integrarea unor spații rotunde, fluide, pentru a arăta accesibilitatea, pentru a invita, pentru a dinamiza spațiul și a reduce puțin din anxietatea pe care o ai înaintea oricărei investigații medicale. Pentru pacienți, avantajele sunt evidente, iar modelul aduce investigații esențiale ca RMN, CT sau radiografie digitală mai aproape de comunitate, reducând timpii de așteptare și facilitând prevenția. Este ceea ce, la nivel internațional, se numește MedTail, servicii medicale în spații familiare, accesibile și integrate în rutina zilnică. Avem deja o experiență în a dezvolta clinici și spații medicale. M-Imagistică vine cumva în completarea acestor lucruri și pacientul nu primește doar un CD în mână și este trimis mai departe, ci poate beneficia de toate serviciile medicale în cadrul aceluiași ansamblu, în cadrul aceluiași ecosistem. Această premieră nu înseamnă doar aparatură nouă, ci un mod diferit de a proiecta medicina, mai aproape de oameni, în spații gândite cu grijă pentru confort și siguranță.